שלום רב לצופים ולצופות היקרים שלנו, הצופים והצופות של פסטיבל הקולנוע הרומני בישראל, מהדורת 2023. אני מתכבדת הפעם לארח כאן את הבימאי איון בורש, שמגיע ממולדובה עם סרטו פחם, קרבון. סרט שהוא למעשה סאטירה פוליטית, סרט משעשע, אם מסתכלים עליו בצורה כזו. יש דרכים שונות להתייחס לדברים שאתם תראו בסרט, אבל הוא ללא ספק מעניין וראוי לצפייה. איון בורש הוא שחקן ובימאי, שיש באמתחתו בינתיים שני סרטים שהוא ביים, ושני סרטים שהוא הפיק, ואנחנו נקיים איתו את השיחה ברומנית. Bună ziua, domnul Borș. Bună ziua și vă mulțumesc pentru invitație. Vreau să vă întreb cum ați descoperit, cum a ajuns la dumneavoastră scenariul acestui foarte special film, Carbon. Nu se întâmplă lucrurile chiar așa la noi, nu ajung încă scenariile pe masă. Da. A fost o idee care mi-a venit mie. Lucrasem anterior cu Mariana Starciuc, care este scenaristă de profesie. I-am spus ideea și împreună am construit acest scenariu, dar desigur că l-a scris ea până la urmă. Și iată așa a ajuns acest film, de fapt. Și care a fost inspirația? Din ce punct ați decis că asta o să fie povestea și vă interesează destul ca să faceți un film întreg despre el? Sunt două puncte în istoria noastră. Unul a fost că tatăl meu a luptat în conflictul transnistrian și de aici a venit ideea să facem anume pe așa temă un film, fiindcă uitându-ne în spate am văzut că anume așa filme și anume ficțiune în Republica Moldova mai puțin s-au făcut. Sunt câteva, dar nu este tema asta principală, da? Și al doilea punct, când am fost și ne-am documentat prin sate, pe unde s-au întâmplat evenimentele și ne-au povestit oamenii și acolo din cum ne-au povestit oamenii, am stabilit genul filmului. Și cum explicați dumneavoastră genul filmului, dacă trebuie să-i dați o definiție de genre sau altfel? Mie îmi place să spun că este o comedie amară sau o tragicomedie și am pornit anume de la oamenii care ne-au povestit, fiindcă așa ne povesteau ei. Erau cu zâmbetul pe buze când povesteau, era foarte haios, dar ce povesteau era foarte tragic de fapt. Calitate grea, da. Da, da. Eu mi-am explicat atunci că deja trecuseră ceva zeci de ani de la conflict și oamenii erau detașați și de asta povesteau deja anume așa istoria. Probabil dacă era ceva mai recent, era mult mai dramatic. Și de aici ne-a venit și nouă idee. Păi dacă deja a trecut atâția ani de la conflict, suntem puțin mai distanțați și putem mai cerebral să vedem lucrurile, de ce n-am face o comedie neagră pe acest subiect totuși? Pe atunci că nu era războiul din Ucraina. Da. Pentru spectatorii noștri care poate cunosc mai puțin conflictul care discutați despre el, puteți să ne spuneți așa în câteva fraze conflictul Transnistria, că pentru noi aici Transnistria are complet altă conotație, așa că vreau să aud de la dumneavoastră acest aspect. Este vorba despre Republica Moldova, care în 91 și-a declarat independența, iar partea transnistriană a decis că vrea să rămână încă în Uniunea Sovietică, vrea să rămână cu Imperiul Rus și s-au cumva au declarat un conflict armat între noi și ei. De acolo s-au început, bun, conflictul, dacă e să intrăm în date istorice, el a început mult mai devreme, din 89. Au fost câteva altercații între poliție și tot așa. Pe scurt, s-au acaparat instituțiile principale în acea perioadă, s-a ocupat poliția din oraș, primărie și tot așa, și de aici, uite că a început conflictul. În zona au apărut militari ruși și cazaci și de alte naționalități. Și iată așa a început acest conflict în 1992 în Republica Moldova. Conflictul a durat
câteva luni, a început în martie și s-a oprit în iunie, dar nu s-a oprit de tot, nu s-a hotărât nimic, fiindcă este un conflict înghețat și până în ziua de azi. Vă mulțumesc, era important ca să înțelegem contextul filmului și după ce ați spus dumneavoastră, sigur că se poate înțelege mai bine. Se pare că filmele care ajung din Moldova sunt în ele foarte multe aspecte sau foarte multe situații absurde. Credeți că, dat fiind faptul care l-am spus acum, se poate face și un film care nu este o satiră sau o comedie amară, pentru că altfel plângem prea mult, adică vedeți altfel cum se poate aduce, cum se poate scoate în relief anumite aspecte care sunt totuși povești a persoanei, dar o poveste puțin mai mare a locului. Ce credeți dumneavoastră? Dacă am putea povesti istoriile și altfel, nu doar printr-o comedie amară? Da, sigur că am putea. Sigur că am putea. Cinematografia e de 100 și ceva de ani, ne-a oferit deja în timp foarte multe genuri de film pe care le putem povesti. Atât genuri cât și, în general, în cinematografie sunt câteva teme numărate pe degete care se vorbește întotdeauna în film. Deci nimeni nu mai inventează un scenariu nou sau o temă nouă. Nu. Istoriile și temele sunt aceleași de la antichitate încoace. Cel mai important este permanent cum povestești istoria. Asta e cel mai important, fiindcă nu știu, dacă e să luăm și Titanicul, dacă nu era povestea de dragoste dintre ei doi, poate nu era un film atât de bun cât despre cum se scufundă o navă. Exact așa și aici. Așa am hotărât noi să povestim anume așa filmul, fiindcă dacă făceam o dramă, nu știu cât era de înțelesul tuturor și cât era accesibilă pentru toți. Pe noi, cel puțin pentru mine, m-a interesat foarte mult, în primul rând, să povestesc acest film generațiilor tinere după 2000, care nici nu prea știu despre acel conflict, așa, din auzite, și la școală se vorbește foarte puțin despre asta, într-o pagină, două, nu au lecții separate pentru asta. Și noi ne-am propus anume așa gen și anume așa gen de povestire ca să putem prinde atenția adolescenților, copiilor, ca să știe și ei despre acest conflict. Dar nu neapărat doar pentru ei, adică și pentru generațiile mai înaintate. Ceea ce am și avut, de fapt, în cinematografie. Am avut de la adolescenți până la vârsta de 60 de ani veneau oameni să vadă filmul, ceea ce ne-a bucurat foarte Deci, mult. până la 60 Da, și nu mai da, mult. până 60, 60 plus, adică Ok. am avut cazuri în care oamenii ne rugau cum să aducem filmul la bunei acasă, fiindcă nu mai pot merge deja, nu pot fizic veni la cinematograf și ne rugau cumva vreau foarte mult să-l vadă și ei. Vă să zic că a avut un mare succes și acasă și știu că și în România. Da, Uh, da, da, da. Da, foarte mult public a venit să vadă filmul. Dumneavoastră sunteți și actor, întâi și întâi actor și pe urmă ați devenit regizor. Cum s-a întâmplat exact toată dezvoltarea asta? Nici nu mi-am imaginat că așa va fi. Dacă mă întrebai atunci când eram doar actor că voi face filme, ziceam, nu, nu cred, nu, e imposibil așa ceva. A venit organic și din setea de a face film, probabil, fiindcă pe atunci nu se făcea aproape deloc film în Republica Moldova, foarte, foarte puțin. Iar eu, fiind actor, lucrând deja de ceva ani în teatru, îmi doream foarte mult să facem și film și film. Și nu era nicio posibilitate aproape nicăieri. Și atunci am zis, ok, dacă nu există posibilități să nimeresc la un casting sau să fie filme în Republica Moldova, trebuie înseamnă că să fac eu. Numai că eu atunci mi-am propus să fac un film în care eu să joc, nu Mhm. să regizez. Mi-am propus că voi organiza tot, voi găsi scenarist, voi găsi regizor, voi găsi tot și eu voi juca în acel film. Deci fac un film pentru ca eu să am unde juca. Da. Ei, până la urmă am făcut scenariu, am făcut tot și mi-am dat seama că nu mi se potrivește rolul, nu este pentru mine și am zis, păi nu pot să joc în acest film. Am făcut tot, sunt mulțumit de scenariu, e bine, dar nu mi se potrivește rolul.
Și atunci scenarista mi-a zis, păi atunci o să regizezi tu, dacă tot ne-am chinuit ce l-am făcut. Și era o glumă în care, da, o să regizez, o să regizez. S-a început a strânge deja echipa și gluma s-a îngroșat deja. Toată lumea cam se uita, păi hai Ioan, ce facem? Și uite așa mi-am asumat acest rol, eu nefiind pe un platou de filmare niciodată în viața mea până la acel scurt metraj. Și uite, de aici a pornit totul. Am înțeles. Puteți să ne spuneți ceva despre casting, actorii care apar în film? Cum i-ați ales? Cum au primit ei prima impresie când au citit scenariul? Castingul a fost destul de greu pentru noi, a durat mai mult de jumătate de an. Ceea ce ține de rolurile principale este Dumitru Roman, care este din Republica Moldova. Nu este actor de profesie, dar mai și cochetează cu actorii, are și o trupă de stand-up și mai fac și videouri. Este destul de cunoscut pentru publicul din Republica Moldova. Și al doilea actor principal este Ion Vântu, un actor din România. A fost o descoperire pentru noi toți datorită Marianei Starciuc, iarăși, care a scris scenariul. Nu găseam nicăieri anume acest tipaj din toți actorii din Republica Moldova și într-un moment mi-a zis, uite, cunosc un actor din România, din Târgu Mureș, mai exact, unde e un accent și mai complicat și care poate s-ar potrivi. Vrei să-l vezi? Și eu am zis, da, super idee. Trebuie un accent moldovenesc. Noi de ajuns că îmi spui un actor din România, dar încă și din Târgu Mureș, care are un accent specific. Și mi-a arătat fotografie. Zice, uite la el. M-am uitat la el și mi-a plăcut din prima cum arată. Și am zis, ok, hai să facem o probă cu el. Dar eram așa, zic, bun, o să fac o probă cu el, dar nu o să iasă, că e actor din România, deci nu poate să vorbească ca un moldovean. Așa și a fost la primele repetiții cu el, am încercat, îi se dădea destul de greu, dar am văzut că ceva este, adică dacă ar lucra, ar persevera, iar ieși. Cu atât mai mult, el este stabilit în Târgu Mureș de vreo 20 de ani, dar s-a născut și a copilărit în Cernăuți. Iar în Cernăuți accentul se aseamănă un pic cu cel din Republica Moldova și asta l-a ajutat probabil foarte mult și l-a adus aminte. Și am lucrat vreo câteva audiții, am făcut cu el live, după care l-am chemat în Republica Moldova, am lucrat cu el și până la urmă a luat rolul. Eu cred că a ieșit filmul foarte, foarte bine, e foarte amuzant, în afară de subiectul istoric în sine. Ce v-a fost important să arătați totuși despre natura umană, care vedem anumite lucruri și le redescoperim de fiecare dată, dar ce v-a fost dumneavoastră important să arătați mai mult în situația care se ivește în film? Pentru noi, ca și autori, ne-a fost foarte clar și cred că și pentru societatea de aici este foarte clar că acest conflict a fost până la urmă un conflict politic, un Orgoliu. conflict fals creat de marile puteri, în care societatea sau oamenii de rând au căzut pradă, au fost niște victime ale acestui conflict, au prins momeala într-un fel, fiindcă dacă e să ne uităm și atunci, în anii 90, dacă e să privim și azi, de fapt, în sine, oamenii între ei nu se dușmănesc, nu au o problemă unii cu alții. Mai mult ca atât, mulți din ei lucrează, colaborează, au și cetățenii de aici și tot așa. Adică nu există un conflict la nivel de societate. Este mai mult un conflict politic. Asta și am încercat și noi să arătăm în film, că oamenii între ei de acolo nu au nicio problemă și, de fapt, trebuie să fim mai atenți la ceea ce se vorbește la televizor, ceea ce ni se bagă pe gât și încearcă cineva să ne spună că vezi că dușmanul este vecinul tău, care tu, de fapt, ai copilărit și ai trăit împreună o viață întreagă și nu ai avut absolut nicio problemă. Da, se pare cunoscut în atâtea locuri și nu numai în Moldova. Știți deja care vă este următorul proiect? S-a deschis pofta pentru a regiza încă un film? Nu suntem atât de entuziasmați precum pare, dar nici nu pot să zic că nu ne gândim. Da, ne gândim, analizăm,
Avem câteva scenarii, câteva teme, dar cred că încă este devreme să vorbim despre ele, fiindcă nici nu știm cum vor evolua sau dacă vor prinde viață sau nu vor prinde Da. viață. Pentru sfârșit, puteți să-mi spuneți în situația de astăzi cam câte filme feature să facă în Moldova pe an? Trebuie să mă gândesc, nu știu exact, dar probabil știu sigur că două, trei firme probabil sunt finanțate de Centrul Național de Cinematografie în fiecare an, după care mai sunt și coproducții care se fac în Republica Moldova cu alte țări și mereu sunt pe an vreo una, două. Cred că dacă e să vorbim de filme de lung metraj, între minim 1, maxim 4 filme pe an probabil se fac la moment. Dar această cifră este în creștere. Plus, pe lângă asta mai avem și filme de scurt metraj care se fac animație. Nu mai vorbim de filmele documentare la care cred că până când ne pricepem sau rezultate am adus cele mai multe cu filmele documentare în Republica Moldova. Înțeleg și vă urez succes și să puteți să faceți cât mai multe filme și, desigur, reușite și frumos realizate, cum este filmul dumneavoastră. Și vreau să adresez din nou publicul nostru. אני מקווה שלכל מי שדובר רומנית באמת הבין, נאמרו פה דברים מאוד מעניינים וחשובים, שבסופו של דבר הר והר לא נפגשים, אדם ואדם כן, אלא יותר אינטרסים פוליטיים שמביאים למצבים של לחימה, ומנסים לשכנע אנשים שעד אתמול שלשום הסתדרו נהדר ביחד, והיו שכנים שהצד השני הוא האויב. בכל מקרה, כדי להבין את כל הקונטקסט הזה, אני מפצירה וממליצה לכם ללכת לראות את הסרט פחם, בסינמטקים השונים. אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של פסטיבל הקולנוע הרומני בישראל 2023 ולהתעדכן במועדים השונים. ומולצומס כפר תמולט, ואני מאחלת לכם צפייה מהנה, להתראות, la revedere. La revedere, mulțumesc frumos! La revedere!